vei la un nou tutorial. Astăzi o să vă arăt o aplicație secretă de pe diferite telefoane, nu știu sigur, o să vă pun aici pe ecran. Și eu folosesc un Samsung. Eu am aplicația la butoanele de pornire. Mi-am pus poza asta de fundat pentru videoclipul ăsta. Și dacă nu aveți butoanele jos pe ecran, puteți să vă duceți la caracteristici avansate. Și aici o să vă arate Game Tools sau Game Booster. Da, e pentru jocuri, am ghicit. V-ați luat un pic țeapă. Și haideți să o testăm. De exemplu pe standoff. Intrăm aici și dacă aveți un telefon mai nou cu butoanele jos aici, este chiar aici. Game Booster se numește acum. Nu știu de ce au schimbat numele sau probabil tot Game Tools. Și aici la înregistrare puteți să vedeți, puteți să filmați chiar direct din joc sunetul jocului. Și chiar e șmecher. Dimensiunea maximă a fișierului de înregistrare este de 4 GB. Deci maxim 4 GB puteți să filmați. Cu rata de bit mare de tot și rezoluție puteți să filmați maxim aproximativ 80 de minute, dar dacă le scădeți puteți să filmați și mai mult. Așa. Și la rezoluție aici puteți să vedeți. Probabil este diferit de telefon. La mine e maxim 720, adică HD. Și rată de bits mega pe secundă. Asta e foarte important. De exemplu, dacă dați la 14, o să fie videoclipul foarte, foarte mare la stocare. Eu las pe 3 mega pe secundă și merge chiar bine. Aici diferă în funcție de joc. Și la înregistrarea antena și cam atâta e cu Game Tools-ul ăsta. Comenzi rapide, puteți, uitați-vă. Despre Game Booster ăsta sunt versiunea actuală a aplicației și informații. Despre el, cum se folosește, rezoluție, cât se vadă pe ecran. Și o să vă pun acum și un exemplu, pentru că chiar merge bine. Merge în jur de 60 de FPS-uri. Asta e a doua filmare. Și cam atât. Cea mai bună aplicație dacă vreți să filmați jocuri. Și uitați și exemplul. Puteți să vedeți aici că merge bine. Stați un pic să dau și pe asta. În jur de 60 de FPS-uri, eu zic că e foarte bine. 60, 30 de 60. Nu sunt chiar așa de bun precum mă cred. Și da, atât a fost cu tutorialul ăsta. Sper că v-a plăcut, că ați aflat probabil RIP Apple, cine aveți. Și de fapt nu e numai pe Samsung. Mai sunt și pe alte telefoane, pentru că am mai văzut pe internet. Dar nu știu la câte sunt. Probabil e și pe Apple, dar eu sunt prost. Sper că v-a plăcut. Dacă v-am ajutat, nu cer niciun like și niciun coment și să vă dezabonați dacă sunteți abonați. Mulțumesc! Hai, pa!